15 sunt prezenți fizic și unul online. Lipsește doamna Titiric. Fiind întrunit quorumul conform articolului 137 din Codul Administrativ, ședința nu se poate desfășura legal. Înainte de a supune aprobării dumneavoastră ordinea de zi a ședinței, am să rog pe domnul secretar să supună aprobării dumneavoastră procesul verbal de la ședința anterioară. Mulțumesc, domnule președinte. Am întocmit și comunicat pe adresele dumneavoastră de e-mail procesul verbal al ședinței Consiliului Local Oradea desfășurat în data de 16 decembrie 2024. Având în vedere că până în momentul de față nu am primit observații cu privire la conținutul acestuia, îl supun aprobării noastre în forma în care a fost întocmit. Cine este pentru? Unanimitate pe rânduri, procesul verbal al ședinței din 16 decembrie a fost aprobat. Procesul verbal al ședinței anterioare fiind aprobat, putem să trecem mai departe la ordinea de zi. Proiectul ordinii de zi, conform dispoziției prin care am fost convocați, cuprinde un număr de 7 puncte. Toate proiectele de hotărâre din dispoziție sunt însoțite de referatul de aprobare, de raportul de specialitate și de avizele favorabile ale comisiilor de specialitate. Nu au fost depuse amendamente. Șase proiecte de hotărâre nu au fost depuse amendamente. În această situație am să supun aprobării dumneavoastră proiectul ordinii de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Împotrivă? Împotrivă sunt eu, pentru că în anterioara ședință a spus că veți comunica spre Consiliul Local adresele care sunt făcute de cetățeni în atenția Consiliului Local. Cu toate că în anterioara ședință a spus, a estimat domnul viceprimar că va fi așa că să puteți la să explicat de ce. Vă mulțumesc să trecem mai departe, să terminăm. Abține, mai are cineva? Deci vă rog să precizați. Vă mulțumesc frumos, doamna Sapta. Vă mulțumesc la punctul 7 intervenții și explicații. Domnule președinte, vă rog să nu vă atenționez, să nu ridicați tonul, să nu ședem ședința. Urmează Crăciunul, haideți să fim oameni serioși și să fim atenți. Vă mulțumesc, domnul secretar, vă rog să consemnați și să comunicați rezultatul. O secundă, domnul Datcu, dumneavoastră cum votați la proiectul ordinii de zi? Pentru. Bun. Deci cu 15 pentru proiectul ordinii de zi a fost aprobat. Vă mulțumesc. Având în vedere votul comunicat de domnul secretar care a fost exprimat de dumneavoastră, proiectul ordinii de zi a fost adoptat. Deci, așadar, ordinea de zi va cuprinde 7 puncte. Înainte de a trece la dezbatere pentru proiectele de hotărâre care au fost înscrise pe ordinea de zi, am să vă rog încă o dată să respectați cele 2 minute pe care le-am alocat până acum pentru intervențiile fiecărui consilier și de asemenea vă rog încă o dată să faceți referire strict la obiectul proiectelor de hotărâre în intervențiile dumneavoastră. De asemenea, am să vă rog încă o dată să respectați prevederile regulamentului și ale codului administrativ. Trecem mai departe la dezbaterea proiectelor de hotărâre în ordinea în care ele au fost trecute în dispoziție. Primul proiect de pe ordinea de zi este proiectul de hotărâre cu numărul 19.266 din 7/12/2024 referitor la alegerea președintelui de ședință. Precizez încă o dată că proiectul are referatul de aprobare, raportul de specialitate, așa cum au fost înaintate pe e-mail, deci poate să fie dezbatere. Și avizele favorabile, bineînțeles. Vă rog frumos, propuneri pentru alegerea președintelui de ședință. Domnul Andrei, vă rog. Domnul Ciucu, următorul președinte. Alte propuneri mai sunt? Dacă nu mai sunt, vă mulțumesc. Atunci, haideți să supunem la vot propunerea domnului Traian. Andrei, cine este pentru domnul Ciucu, care să fie președinte? Unanimitate, nu mai este cazul pentru abținere și votul împotrivă. Iar acum am să vă rog să votăm proiectul de hotărâre cu domnul Ciucu ales pentru funcția de președinte de ședință pentru 2 luni, începând cu luna ianuarie 2025. Cine este pentru aprobarea proiectului de hotărâre în această formă? La fel.
pentru proiect. Deci, Domnul președinte, vă rog. vreau să întreb dacă se mai ține cont de regulamentul de organizare și funcționare a Consiliului Local, prin care președintele de Consiliul Local sunt să stabilesc în ordine alfabetică. Nu există regulament. Da, mulțumesc. Vi s-a răspuns. Mulțumesc frumos. Nu există regulament? Da, mulțumesc frumos. Atât. Trecem mai departe. Mulțumesc, doamna. Trecem mai departe la... Deci proiectul a fost adoptat cu unanimitate de vot. Al doilea proiect de pe ordinea de zi este proiectul de hotărâre cu numărul 19.572 din 12/12/2024 referitor la aprobare calendar manifestări culturale, artistice și sportive pe anul 2025. La fel are toate documentele necesare, așa cum au fost înaintate pe mail și l-am comunicat și la începutul ședinței, nu sunt amendamente. Vă rog frumos dacă sunt discuții pe proiect. Am de depus un Să vă dau cuvântul doamna Sapta și după aceea. Vă rog frumos, ca să vedem dacă se mai scrie și așa. Mulțumesc frumos. Mai este altcineva? Nu. Doamna Sapta, vă rog frumos. Domnule, este proiectul aprobare calendar manifestări culturale. În conformitate cu regulamentul de organizare și funcționare al Consiliului Local, votat de Consiliul Local, despre care tot pomenim într-una că trebuie să-l respectăm, eu am reformulat un amendament verbal, pentru că nici de data asta nu sunt incluse în acest calendar, nu este inclus în acest calendar și festival de teatru. Teatru. În momentul în care am cheltuit o grămadă de bani pe reabilitarea casei de cultură din Corabia, mi s-a spus că da, vom avea piese de teatru într-una în una. Iată că au trecut 6 ani în care am reabilitat casa de cultură, după care alți 3 ani, iar noi, în momentul de față, nu avem niciun contract cu nicio casă de teatru. Mă rog, se cheamă. Mă rog, nu avem nicio piesă de teatru în acea casă de cultură. Și văd că și în acest calendar lipsește acel festival de teatru. Mă rog, ca propunerea măcar. Chiar dacă astea sunt puse așa informativ. Oricum ele nu se vor spus la toate, pentru că am votat și anul trecut să avem Corabia de Aur și n-am avut Corabia de Aur. Mă rog, amendamentul meu este să includem un festival de teatru în acest calendar a manifestărilor. Bun, vă mulțumesc, doamna Sapta. Domnul primar, vă rog frumos. Deci, având în vedere condițiile de austeritate care le trăim împreună, am luat ca buget și ca orientare pentru activitățile culturale programul de anul trecut, care a fost suportat și încheiat din bugetul care urmează să-l încheiem la 31 decembrie. Au fost tentative și pot să vă confirm de cei de la Casa de Cultură. Am contactat diverse firme, dar majoritatea, când le spunem ce număr de locuri sunt în sală și ce preț ar trebui să aibă biletele dumnealor, au renunțat. Asta pentru un teatru, pentru o piesă, unde sunt câțiva actori și unde aranj cu ce au ei acolo, decorurile. Dar un festival, vă dați seama că vor fi cheltuieli destul de mari. Motiv pentru care nu am nimic împotrivă să-l trecem, dar nu știu cu ce buget. De exemplu, în cazul festivalului Corabia de Aur, ați trecut acolo o sumă, după părerea mea, destul de mare. Mă rog, e aproximativă, rectificăm după aia, înțeleg că aia tot face de timpul rectificăm. Noi nu putem ține cont de la început de ce sponsorizări avem. De obicei, sponsorizările au fost destul de importante, motiv pentru care ați văzut execuția și raportul cu privire la festival, niciodată nu am consumat toți banii care au fost în buget. Dar oricum, așa că, haideți să putem și acest festival de teatru, dar dacă Haideți să fie trecut acolo. Să fie trecut acolo niște bani după care ne ocupăm și obținem finanțări pentru așa ceva. Nu trebuie să facem neapărat din banii de buget. Noi putem obține finanțări. Sunt bani europeni care se dau pentru așa ceva. De unde? De ce program? O să apară destul de programe. Noi suntem în discuții cu un program transfrontalier și nu mai tot să încadrează, în așa fel încât să le finanțeze zilele orașului și putem include acolo și festivalul Floare de Tei și festivalul Corabia de Aur și putem include și festivalul de teatru, dar ca urmare a proiectului, proiect prin care noi vrem să le cumpărăm sonorizare și o scenă
pe care să nu mai închiriem de acum înainte mulți ani. Da, Deci se finanțează inclusiv proiectele și dotările corespunzătoare. Dar să ne angajăm noi că suportăm din bugetul care încă nu știm activități noi pentru proiectul noastră, îmi pare rău. Domnule primar, nu este o activitate este acortul de inițiatorul. Da, este motivul pentru care am investit bani în Casa de Cultură. Și să știți că sunt piese de teatru. Au fost despre activități la Casa de Cultură cu cei care și-au făcut calcul și să vină, să plătește bilet, se intră, se vizualizează spectacolul și pleacă. Nu se pune noi de la bugetul local. Dacă îmi permiteți o secundă, vă rog. Domnule primar, dacă îmi permiteți o secundă, sunt piese de teatru care se joacă cu acolo. Mulțumesc frumos că m-ați încadrat și a spus despre ce este. Bun. În situația aceasta, haideți să supunem la vot proiectul de hotărâre. Inițiatorul nu și-a dat acordul pentru acest proiect și a explicat și de ce. În situația aceasta vă supun proiectul de hotărâre. Amendamentul se face numai cu acordul inițiatorului. Inițiatorul nu și-a dat acordul, v-a și explicat de ce, neavând bugetat, și atunci nu putem să le includem. V-a explicat că în situația în care se va apărea, eu așa am înțeles, se poate face și se poate face și acest lucru. Se poate modifica. Vor mai apărea activități, să vedeți. Nu numai ce a spus doamna. Domnul președinte, aș vrea de o secundă să spun ceva. În vedere că am această activitate în coordonare, să știți că orice trupă de teatru, dacă vrea să vină să închirieze Casa de Cultură și să taie bilete, au voie. Au făcut spectacole pentru copii și au venit, s-au ocupat de ele. În legătură cu casele de impresariat cu care am luat legătura, noi le dăm numărul de locuri, ei și fac socotarea și cred că se undeva pe la 1.500.000. 150 de lei. Păi, atât pot să-și facă doamne. Mulțumesc frumos, dar nu vin să explicați. Nu mai că la cea mai de unul, o să zic pe benzină. Dar nu vin. Bun, mulțumesc frumos. Supunem la vot proiectul în forma în care v-a fost prezentat. Cine este pentru? Vă rog frumos. Abțineri? Împotrivă? Nu este cazul, în unanimitate. Deci cu unanimitate de voturi, proiectul a fost adoptat. Următorul proiect de pe ordinea de zi este proiectul cu numărul 19.668 din 16/12/2024, proiect de hotărâre referitor la aprobarea planului local de acțiune privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul local al orașului Corabia pe anul 2025. Dacă sunt discuții, vă rog frumos. Doamna Safta, vă rog frumos. Același plan de acțiune locală noi l-am aprobat și anul trecut. În planul actual, văd un obiectiv specific 1.4, Comisarea de Servicii Sociale și Spălătorie Sociale. Da? Unde venim iarăși cu text, într-un tabel. Ce avem de făcut acolo? Întrebarea pe care am ridicat-o în Comisia de Învățământ și am cerut domnului președinte, domnul Ciobanu, să-mi prezinte o situație, un raport de activitate din anul trecut. Ca să vedem dacă nu continuăm această activitate și pentru anul viitor. La spălătoria socială? Exact. Proiectul european și este în implementare 5 ani în supraveghere. Deci activitatea trebuie să continuă și dăm vreți dumneavoastră și dumneavoastră. Ok. Și s-a desfășurat activitatea anul trecut acolo? Bineînțeles. Ce anume? Păi asta face obiectul altei discuții, nu niciun caz a planului pentru anul viitor. Ok, bine. Mai departe. Avem aici asigurarea acestui cetățenilor români la un sistem de educație inclusivă de calitate. Reducerea banului școlar în rândul elevilor. Creșterea gradului de cuprindere a copiilor în sistemul de patrimonial formal. Aici. Ce s-a desfășurat în acest sens anul trecut, ca să știm dacă facem și în continuare chestia asta? Avem un raport de activitate? Dar nu s-a cerut și nu face obiectul planul pentru anul viitor. Păi să zic cum aprobăm un plan, dacă nu știu în sală, dacă vreți, de-aia așa a dus-o. Păi da, să ne spună. Nu, nu. Care este întrebarea? N-ați auzit-o? Nu am înțeles. La rubrica asigurarea accesului cetățenilor români la un sistem de educație inclusivă de calitate. Ce anume am făcut anul trecut, ați făcut dumneavoastră anul trecut în acest sens? În acest sens am sprijinit familiile cu copii pentru ca aceștia să poată să urmeze cursurile școlare. Câte familii? Poftim? Câte? Câte familii am sprijinit? Nu
nu am o cifră exactă acum. Dar, Păi, având în vedere... aduceți o cifră exactă, doamnă, ca să vedem despre ce vorbim aici. Altfel, de ce ați venit? Dacă ați venit cu mine în buzunar, cu mărintii? Nu. Deci activitățile care sunt aici au caracter general și cu titlu permanent. Deci nu intervenim punctual pentru familia cu tare sau pentru... Păi nu, doamna președinte, dar nu atenția vă spun. serviciului social sunt aceste măsuri pe care ei permanent, pe măsură ce iau azi de ele, intervin și unele chiar au fost și intenționale. Anul trecut. Nu se era, acum câte familii sunt? 14, 16, 20, 22? La ședința următoare vă prezintă un raport. A, păi votăm la ședința următoare. Vă rog frumos să simpatizați, timpul dumneavoastră e aproape gata să expire. Ok. Familiile asistente sociale. Bun, mulțumesc. Acum mai departe, stați o secundă, stați un pic, nu se răspundea aproape Mai la aveți lucrat. câteva secretare. Mai avem Consiliul Consultativ, Comunitar Consultativ. Da. Da? La activitatea asta s-a făcut ceva anul trecut? Bineînțeles. Ce anume? Sunt documente, se întâlnește... Unde sunt documentele? La mama, la cimitir, la serviciul Sunt social. documente, s-a întrunit Consiliul Păi, Comunitar bineînțeles, sunt. Consultativ. Domnul, dacă ați venit în Consiliul Local, să Nu ne dați dați așteptare în acest documente. Ce Sunt documente? reprezentați de la primărie, de la ROM, de la poliție, de la jandarmi, peste tot, nominalizați de instituțiile Da, respective. deci, de acum și ce au făcut oamenii anul trecut? Dar atunci nu vă raport de activitate? Avem un raport de la casa asta. În dosarul Consiliului Consultativ. Un proces verbal de ședință, ce probleme au fost ridicate. Păi și Consiliul Local trebuie să știe treaba asta? Doamnă, sunt organe care verifică asta. Nu trebuie Consiliul Local Mai să exact, că de-aia vrem să rezolvăm. Nu trebuie Consiliul Mai Local exact. să ia la purifica fiecare hârtie de care o face. Păi da. Domnule, trebuie să avem un raport, s-a înțeles de 10 ori. Domnul Dan, vă rog frumos. Consider că la toate aceste activități în care se întocmesc planuri de acțiune, trebuie, la un moment dat, dacă noi aprobăm planul, la un moment dat trebuie să luăm la cunoștință și dacă aceste planuri s-au realizat, în ce măsură s-au realizat. Adică fiecare plan de aceasta, la sfârșitul execuției lui, să se prezinte în Consiliul Local și ceea ce s-a realizat. Consider că este normal odată. Altfel, de ce le aprobăm? Da. Mulțumesc frumos. Domnul Albu, vă rog. După cum bine știți, în fiecare an, în primul trimestru, se realizează acel raport al primarului privind starea socială, de sănătate și economică, în care toate compartimentele primăriei sau ale orașului își fac raportul de activitate și acolo sunt trecute toate acestea. Puteți verifica raportul din martie anul acesta, raportul anul trecut. Tot ce se întâmplă anul ăsta, până în martie vor fi toate afișate a tuturor compartimentelor. La moment. Și ați văzut că are câteva sute de pagini, nu e... Da. E, 7 pagini e citit un atac, care am putut să citim. Mulțumesc frumos, domnul Albu, s-a răspuns la întrebare. Dacă nu mai sunt alte discuții, am să vă rog să supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? 12 voturi pentru și 4 împotrivă, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Având în vedere voturile exprimate de dumneavoastră și comentarea domnului secretar, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Următorul proiect de hotărâre este proiectul cu numărul 19.671 din 16.12.2024, referitor la aprobarea planului anual de acțiuni și lucrări de interes local pentru beneficiarii de venit minim de incluziune pentru anul 2025. Proiectul are toate documentele necesare. Dacă sunt discuții, vă rog frumos. Păi e aceeași discuție. Adică cei care beneficiază de venitul minim au obligația de a executa anumit număr de ore și trebuie să aprobăm activitățile pe care trebuie să le pontăm, să le efectueze la nivelul orașului. Mulțumesc, doamna Safra, vă rog. Am văzut în anexa de la acest proiect, că avem o rubrică acolo. Lucrări de restrângere a deșeurilor de cultură de la LAMDE și ale punctelor de control. Așa. Acum, întrebarea mea este, asta nu este în ceea ce de la favorizare, pe care noi plătim cu o grămadă de bani, să facă asta ce mai luăm pe cei de la ajutorul social, nu să curețe pe stradă unde avem
mă rog, de dezastru și trimitem pe... Pe care stradă? E dezastru. Pe Nicolae Niculescu, pe Carpați, pe toate. Întrebarea noastră la proiect. Mergeam acum după ședință să filmăm. Mergeam acum după ședință să filmați toată strada, să vedem dacă sunt gunoi. Ce se întâmplă? S-a Lăbărisul ia numai gunoiul menajer de la populație. Populația a noastră, care e mai puțin educată, duce și la extremitățile orașului, pe terenurile primăriei, pe alte terenuri, pe căi publice. Motiv pentru care aceste persoane ne ajută să igienizăm, să corectăm și să repunem în normalitate acele terenuri. Da, vă dumneavoastră. Nu are treabă cu activitatea salutară. Da, cei de la Serviciul Comunitare Corabia SLV nu au fost nicio? Nu. Au pentru să ia resturile vegetale, să măture căile publice. Cine să măture căile publice? Doamne, vă rog frumos, întrebarea dumneavoastră la Domnule președinte, dumneavoastră, vreați mai enervat. Doamne, ce se întâmplă? Noi nu o fac acum. Chestia asta de anchetator cu mine. Mai faceți. Dumneata nu face anchete în Consiliul Local. Dumneata se exprim cu privire la o propunere a mea către Consiliul Local, dacă e bună, dacă e rea sau dacă vreți să o modificați. Nu mai deraiați pe la care vreți să vă pereți. Nu faceți de fiecare dată. Păi îmi pare rău că dumneata nu știi cu ce se ocupă societatea primăriei, fiind la câtele mandat în calitate de consilier. Regulamentul și contractul l-ați votat, îl aveți acolo. Așa, e așa. Dar e greu să citiți dumneata. Cea mai mare problemă a dumitale că nu citești. De-aia ești permanent nemulțumită, permanent dezinformată și nu știi nimic. Dar eu am numai implicați nimic. Eu am întrebat. Păi este strict proiect, am citit, domnule președinte, dar am citit proiect. Vă rog frumos să încercați să luați referire la proiect. Vă întrerup intervenția dumneavoastră pentru că nu respectați regulamentul. Mulțumesc frumos. Trec la vot. Cine este pentru avizul, doamna Safta, vă rog frumos. Cine este pentru aviz, pentru aprobarea proiectului? Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Da. Proiectul de hotărâre a fost adoptat cu 12 voturi și abțineri. Mulțumesc frumos. Având în vedere votul exprimare prin astfel și domnul secretar, și acest proiect de hotărâre a fost adoptat. Asta a fost ce nu a fost. Următorul proiect de hotărâre este proiectul 19.735 de 16/12/2024, referitor la modificarea, completarea și actualizarea inventarului bunurilor mobile aparținând domeniului privat al orașului Corabia. Proiectul are toate documentele necesare, așa cum au fost înaintate de mail. Dacă sunt discuții de proiect, S-a făcut recepția la locația de pe strada cu Zavodă la școala Mazivestru și tot ce a rezultat ca urmare a investiției sunt dotări, obiecte de inventar, mijloace fixe. Urmează să completăm inventarul orașului Corabia și aceste bunuri să le dăm în administrare conducerii școlii. mulțumesc. Dacă nu sunt alte discuții pe proiect, am să vă rog să supunem la vot. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? 11 voturi pentru și 4 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Având în vedere votul exprimat de noastră și comunicarea de domnul secretar, și acest proiect a fost adoptat. Următorul proiect este proiectul de hotărâre cu numărul 19.617 din 13/12/2024, referitor la modificarea salariului de bază pentru funcționarii publici și personalul contractual din aparatul de specialitate al primarului orașului Corabia. La fel, proiectul are toate documentele necesare, avizele favorabile ale Comisiei de Specialitate. Discuții, vă rog, dacă sunt de proiect. Deci modificăm grilele care nu se încadrează în salariul minim. Restul nu s-a modificat nicio grilă de salarizare. Conform legii. Mulțumesc. Dacă modificăm grilele conform salariului minim, atunci de ce modificăm și salariul administratorului public? Înțeleg că se ridică de la 10.000 la 12.000.
Ce face? Îmi permite să-i dau... Salariul administratorului public. Îmi permite să-i dau... Mai aveți alte întrebări ca să sintetizăm? Vă rog frumos, spuneți întrebările și după aceea se va răspunde. Și ca să vedeți întrebările după aceea. E prima întrebare, dacă mai aveți alte întrebări? Nu am auzit pe domnul. Mai aveți alte întrebări? Da. Vă rog frumos, spuneți-mi și se va răspunde fără. Și după aia, dacă nu ați vorbit și vreți domnul primar, acum ce să mai fac? Domnul Albu, vă rog. Doamna Străfrăgar, să vă lămuresc cu ceva. Dacă citați materialul sau erați atentă, domnul Gune a spus că se modifică salariile aparatului de specialitate al primarului. Nu, hai să văd cu contractual și... Așa, din aparatul de specialitate al primarului. Da? Și eu nu fac parte din aparatul de specialitate al primarului. Păi atunci de ce sunteți poliția? Definiția e alta. Dar asta este tot statul angajaților din primar. Și ați confiat și noastră pe statul acolo ca să aveți supravegheați cu mâine de salariu, nu? Mulțumesc. Nu știți să citiți materialul. Da, mulțumesc frumos, doamna Saftarena. Știți care e definiția primăriei? Știți care e definiția primăriei? Deci face părere vezi că nu știți definiția primăriei, deși sunteți de 2 mandate în Consiliu. Așa, nu știu, dar bine găsiți noastră definiția primăriei. Mă bucur dacă aveți Vă rog, supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Nu mai stai aici. Proiectul de hotărâre a fost adoptat cu 11 voturi pentru și 5 abțineri. Ca urmare a votului exprimat de dumneavoastră și comunicare de secretar, și acest proiect a fost adoptat. Următorul punct și ultimul de pe ordinea de zi, întrebări, interpelări, petiții și informarea consilierilor locali. Vă rog frumos să scrieți. Păi la informarea consilierilor locali aș dori să le aduc la cunoștință că doamna hârtia la care doamna Safta face insistent referire este înregistrată cu acel număr, este a doamnei Cucu Catăluța Patricia, care a făcut câteva sute de plângeri la toate instituțiile de Dumnezeu pentru aberațiile pe care le crede că legea le permite. În hârtia care face referire doamna, zice că eu să introduc pe ordinea de zi ca dumneavoastră să votați despăgubirea de 160.000 de lei pentru nu știu ce lucrări împiedicate de Primăria Corabia, că nu i-am emis autorizația de construcție respectivă. Noi avem câteva zeci de procese pe această temă cu doamna Cucu Catăluța, din momentul în care a cerut să-i se emite autorizația de construire. A găsit toată înțelegerea de la salariații primăriei, inclusiv de la mine, dar când a depus, i s-a emis certificatul, vorbesc de primul, că s-au mai emis între timp, i s-a emis certificatul de urbanism, în care erau trecute toate avizele și fiind o lucrare pe otar cu vecinul, bineînțeles că la toate autorizațiile ești obligat și de lege și de bun simț să cere acordul vecinului, fără să știm noi că e un litigiu istoric cu vecinii de acolo, după aceea ne-am dat seama că ea nu se poate înțelege cu absolut nimeni. A fost emisă hârtia, cu toate că lucrările erau demarate fără autorizație. A cerut certificatul și fundațiile erau deja turnate. De la urbanism, i s-a făcut o hârtie să înceteze lucrările până intră în legalitate. Bineînțeles că n-a ținut cont de acea hârtie, s-au continuat lucrările până în momentul în care urbanismul s-a dus și i-a dat amendă. Când i-a dat amendă, au început plângeri penale, că i-a văzut în serviciu, că nu vrea să-i dea autorizație și de aici au întâmplat de la Parlamentul României, de la președinție, de la Consiliul Județean, ISC, prefectură, poliție, parchet, nu mai le știu pe toate, în fiecare zi
emite câte o plângere, se face copy-paste la ele și mai trimite câte o plângere, bineînțeles neîntemeiate, multe dintre ele fiind respinse în instanță. Multe procese și foarte multe care le-a demarat în 2 ani de zile au fost respinse acele acțiuni. Și permanent demarează altele. Noi nu avem cum să includem așa ceva pe ordinea de zi, doamna Safta, pentru că nu are nicio bază legală odată, nu are nici, eu știu, expertiză unde viză în spate și nu știu dacă face obiectul Consiliului Local de dumneaei și dumneaia și vecinii din Lătaia sau cam așa ceva să numim. Deci noi nu e o chestie civilă între ei, ca vecini, și nu cred că problema trebuie să o rezolve Consiliul Local. În momentul am fost verificații de parchet, de poliție, de inspecția în construcții, de prefectură, de Consiliul Județean, secția partea de urbanism, toți mi-au dat dreptate și am documente în acest sens. Din acest motiv, ea poate să facă, nu 100, să facă 1000 de procese, nu va avea soț de izbândă, pentru că legea nu îi dă dreptate. Văzând că are refuz după refuz, ea când îi se refuză un proces și îi se respinge o acțiune, mai generează încă 3, 4, 5. Iar îi mai refuză o acțiune, iar mai generează 3, 4, 5. În fine, vedem unde o ajunge. Deocamdată este în control judiciar și nu are voie să intre în primărie. Acțiunea, când a sărit la bătaie la funcționarul public, când a tras și a distrus dosarele dintr-o instituție publică, ați văzut probabil filmările că vă ocupați, am recetiri, nu? Și cam asta e situația. Nu va apărea pe ordinea de zi ceva ce nu este de competența Consiliului Local. Dar corespondența către Consiliul Local nu se blochează. Corespondența către tot ce este pentru Consiliul Local am distribuit către secretarul general, iar vă cere, dacă vreți să aveți de lucru și cu acordul dumneavoastră, dați-i și adresa de mail a dumneavoastră, ca și consilieră locală, să vă trimită și dumneavoastră zilnic câteva zeci de mail-uri, dacă tot aveți treabă. Mi le-a cerut nouă și sunt date cu caracter. Răspunsul l-am aici, și ordinea de zi la Consiliul Local o fac eu. Sau 3 ani. Mulțumesc frumos. Mai aveți acela pe care nu. Ordinea de zi fiind epuizată, declar ședința închisă. Vă mulțumesc.